Păpică și plimbărică aici. După cum v-am promis în vlogul anterior, am venit cu ceva crăciunistic, așa că suntem în Viena, baby! Da. Am ajuns în Viena, ne-am cazat la Hilton, vă rog, adică... Da. Am avut reducere, să zic și ca să nu ne cazăm aici. Ne cazam undeva într-un colț. Mă trebuie să toc ceva. Dar că avem prieteni, că altfel... Bă, bune. Și am ajuns în Viena, o să mergem să mâncăm micul dejun, iar o să vedem astăzi cam tot centrul Vienei și toate atracțiile turistice din Viena. Avem 3 zile, de fapt noi am luat 4 zile, doar că am venit cu avionul, am venit seara și plecăm dimineața. Da. Așa că ne rămân 2 zile de Vizitat full, cum ar veni. vizitat full, la pedală, la ce vrem noi, trebuie să băgăm forță, că avem foarte multe activități, foarte multe târguri de Crăciun și încercăm să facem și noi cât mai multe din ele. Așa că... Clar. Nu știu. Acum o să vedem cum ne împărțim și ce reușim să facem până la urmă. Dacă o să avem niște chestii care nu le-am văzut, o să le vedem data viitoare când o să ajungem aici, probabil. La micul dejun o să o punem un cadru 2, deoarece este mega full. Da, și ne este și așa un pic, că sunt oameni așa mai diferiți și nu ca vrem noi. să... și nu vrem să deranjăm, vă dați seama. Oricum, eu cred că o să fie un mic dejun normal, ca la orice hotel. Da, 100%. Dacă mai știți în Tenerife, probabil o să fie ceva în genul cu ouă, cu bacon, cu chestii, că na. Cu fasole de-aia englezești. De-aia bag la prima oară când bag de-aia. Bun, și cu toast așa. Ia o și fac un sandwich de fasole. Mamă. O să vă arătăm ca seară, pentru că am ajuns târziu. La ce oră am ajuns? La 1. La 3 dimineața ne mâncam durum. Da, mâncam dürüm și mâncam dürüm cu vită și cu ayran și a fost bine, am luat și niște crispy, a fost interesanțel. Acum nici nu știm, o să punem un cadru cu adică cred că când am gustat. Da. Două guri din două guri. N-avem ce să, nu știu, durumul ăla a fost, nu e shawarma noastră, n-are nicio legătură, ceva așa, de foame. Da, să știți că prețurile comparativ cu România shawarma, am dat 50 de euro pe 3 durum și niște crispy de pui. Merge, domne, merge, ce să vrei. Asta este. De foame n-ai ce să faci. Acum mergem la micul dejun, ne pregătim și vă mai arătăm niște cadre superbe din frumoasa Viena. Am ajuns fix în centrul Vienei și vreau să vă spun că este foarte aglomerat, dar este foarte frumos. Aici avem Stephen's Dom sau în engleză cum ar fi Stephen's Cathedral, o chestie de asta așa mișto. Nu știu dacă putem să intrăm înăuntru sau nu, dar vă arătăm și noi așa de afară. Avem și magazine de care vreți voi, Viva Italia! Nu știu, am zis și eu pe aici. Așa, avem lume care vorbește germană și eu nu sunt paralele cu germana, dar e mișto până acum. Așadar, haideți cu noi să vedem ce mai găsim aici în frumusețile Vienei. Pa! Der kategoriale Seelsorge in der Erzdiözese. Heute Am ajuns și la Biserica Catolică, se numește St. Peter's, cred că am ținut bine minte și din câte am înțeles este foarte frumos pictată înăuntru, o să vedem niște picturi foarte frumos făcute, așadar haideți înăuntru să vedem. Ce rămâi cu sincer,
am ajuns și la printre cele mai mari biblioteci din lume. După cum puteți vedea, este foarte mare coada, așa că nu o să intrăm înăuntru, chiar nu, adică pierdem foarte mult timp și nu cred că are sens, așa, pentru că nici nu o să citim nimic, o să doar ne uităm pe acolo. În fine, și acum o să mergem la următoarea atracție. Am ajuns la altă atracție, de data asta este un muzeu care se numește Sissi Hofburg. Sincer să fiu, nu m-am documentat foarte bine despre ce înseamnă și ce se află aici, însă este foarte multă lume și nu știu dacă o să puteți să vedeți în partea cealaltă, Robert, dacă vrei să arăți. Uitați câtă lume este aici și este zi, e plină zi, nici măcar nu-i seara, nici nu vreau să știu ce o să fie aici seara. Așadar, vedem cum e acolo și ne întoarcem. Am ajuns la minunata Cafe de Mel, este una dintre cele mai cunoscute dulcegării de aici, nu știu să spun. Așa, Kaiserschmarrn se numește, Kaiserschmarrn, și e ca un fel de Clătită, amestecată cu ceva gem de prune, marmelad, nici nu știu. Eu mă apuc să gust că nu mai pot de poftă. Mamă, mie îmi place mult de tot. Are gust de budincă de spaghete. Mamă, ce bună e. Efectiv, budincă de spaghete, stai să văd o prună de asta. Nu pot să iau prună. Mamă, dar ce... E foarte, foarte moale. Foarte moale. Mi-a căzut. Și e fierbinte. Pruna m-a rupt. Da, nu știu. Mamă, e bună rău. Mi-e place. Ce notă dai? Kaiserschmarrn. 6? Doamne ferește, nu vă las după aia, vă rog, e frumos. Veniți și încercați aici. Nu că fac reclamă, că nu dă ăștia nimic la mie gratis. Dar e ceva de gustat, părerea mea. E ok. E bună. Și ca să vedeți, am un raft dedicat numai lui Mozart. Și aceste ciocolățele. Și au și un magazin special, numai Mozart. Și găsiți numai produse Mozart. L-am luat și pe domnul Mozart, că toată lumea este nebunită aici în oraș. Sunt magazine întregi, oriunde te duci, stânga-dreapta și te uiți, bam, bam, Mozart. Hai să vedem și domnul Mozart. Nimica wow. Cu marțipan așa mult. Ne-a dat șocolat. No. Scuzați-mă, am gura plină. Cola austriacă. Oho, e mai ciudată ca noastră. Așa la gust nu dă prea la seama. Foarte acidulată asta. În schimb, nu mi se pare așa dulce. E bună. Hai să ne continuăm deplasarea. Am ajuns și la Votivkirche, sper că vă place pentru că arată superb. Seamănă cu cea din Milano foarte puțin, așa, cea din Milano a fost mult mai mare, dar este superbă, nu știu. O să intrăm și înăuntru să vedeți cum arată și haideți cu noi! Nu știu dacă vedeți cum arată de fapt pe cameră, dar cum se vede în realitate, Doamne, ce feeling e aici. Și pe lângă chestia asta, nu știu dacă vedeți geamurile cât de frumos sunt pictate sau nu cred că sunt pictate, nici nu știu, dar e superb, nici nu știu, stă așa un feeling de... N-am cuvinte, chiar n-am cuvinte. O să dai tu mai în față aici. E aceeași monedă. Bună seara! Guten Tag! Guten Nacht! Hello! Suntem aici la Parlamentul Austriac și avem o foarte frumoasă statuie fix în
mij, așa cu auriu și mergeți să vedeți și înăuntru pentru că e vizitat și e gratis și ne vedem dinăuntru, vă pupăm, la revedere! Suntem înăuntru, este foarte interesant și foarte frumos, însă nu putem să filmăm foarte mult și foarte multe informații și chestii pentru că e foarte multă securitate. A trebuit să ne dăm toate hainele jos și să vă dați seama. Da, noi ne revedem un pic mai târziu. Vă pupăm! Și ne-am întors de unde am venit, doar că de data aceasta în plină seară, ca să vezi cât de frumos este. Vă pupăm și sper că v-a plăcut acest vlog. Noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!